ca prostul acum o lună. Haide, Simon. Uite-te ce are la teren, nu e a 20. Ba da. Ba nu, ăsta e a 20. Da, e a 20S. Bă! Nu știu bă, așa scria pe site. E sigur. Tu ce are? Nokia 222. Și maică ta? Samsung Galaxy A12. Dă-mi făraș odată! Trebuie să mai țip după tine. E fărașul meu. Da! Nu! Bă, dă-mi fărașul, că nu l-am... Bă, dă-mi fărașul, te rog mult. Bă, e al meu. Bă, e al meu. Telefonul. E al meu. Fii atent, fii atent. Fii atent. Simonica! Altă e la altă. Mamă! Bă! Ce? Nu. Iar meu coaie. Nu e bă, e a 20. Ia uita și pe Future. Ah! Bă, fiți atenți, Simon. Simon urmează să se dea. Bă, Simone, ți-ai luat GoPro cu tine? Ce faci, mă? Ce faci, mă, filmezi? Da. Nu mi-am luat GoPro. Da. Te dai singur? Te dai singur? Da. Haide. Facem o cursă. Da. Mamă, nici mamă. Bă, nu mai aruncați cu bulgar, că vă fută noroc. Deci uitați aici câtă grămadă de copii s-a strâns la Derdeluș. Ne bucurăm de venirea zăpezii la noi în Ploiești. Bun, ce faci? Bă, eu merg și la celălalt Derdeluș. Deci bun, deci m-am dus la primul Derdeluș. Fiți atenți că o să facem o filmare și când ne dăm pe al doilea. Salut, bro! Bine. Salut, Catan. Filmez. Pentru canalul tău de YouTube. Da. Bă, noi ne-am mai întâlnit de asta. I-am călțit. Bă! Bă, te uiți și la moi. E ta mai baruc. Fiți atenți că ne dăm pe Derdeluș. Următorul Derdeluș. Bă! Bă, vedeți că eu trebuie să filmez ceva aici. Vă dați și voi? Hai, du-te. Fiți atenți. 3, 2, 1 și... Hopa, hop! Se duce mișto rău, dar ne dăm și pe celălalt. Ce tare! Alunecă bine, ne dăm și fără săniuță. Fiți atenți că ne dăm și fără... Ne dăm și fără făraș. Să vedem cum este Derdelușul. Să vedem dacă e vreo diferență acum față de ieri.
Da. Păi da, mă, dar merge greu, merge greu. Da, mă, e aceeași chestie, nu e prea tare. Da, mă, te duci greu rău de tu dacă n-ai. Și... Pe YouTube. Gabi 001DH. Gabi 001DH. Pe mine mă cheamă Susu Maria Alexandra pe YouTube. Mult. Azi? Postezi azi? Da, azi. Cum te cheamă? Cum te cheamă? Gabi 001DH. Bă, Nicolae, Gata, 561 de subscriberi. 575. Haideți, bă, vă dați. La Justin. Gabi 001DH. Gabi! Gabi! Bă, dă-te katana că mă dau. Katana, dă-te. bă, cum ai zis, Gabi? 001DH. Ia uitați, vezi, Paul. 507. Bă, vă dați! Vă dați! Nu! Geometrii deci. Bă, dă-te! Futu-ți morții, mătii, katană, că-mi bag... Bă, îmi bag ceva, mi-a dat fesul jos. Uitați-vă.